Salutare și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi, unde credeți că mergem? Scrieți în secțiunea de comentarii, sunt foarte curios. Suntem cu Dexter, Pircă, Patricky, cu Orund. Mergem la Suflete pe două roți Fest, la Titu. Abia aștept să ne distrăm, să filmăm. Ce frumos este să mergi așa în grup. Foarte, foarte frumos. Îmi place și băieții sunt super de treabă. Îi știu de la video la care am apărut pe YouTube la Dexter, cu hide and seek cu motocicliști. Super tare video, nu prea prins. Dacă vreți să intrați, căutați pe YouTube hide and seek cu motocicliști și sigur îl găsiți la Dexter pe YouTube. De acolo știu pe majoritatea. Legalize Willys. Legalize Willys o rundă. Dă-i frate că aruncă ăsta cu pietre în mine. Dădea cu pietre în mine! Dădea cu pietre! Mamă, se mă rupea la pietre, îmi dădeam suflet în gât, în... Am ajuns și la festival, m-am dat și intrare proastă. Hai băi dincă! Mamă! Da, ce bine! Da, bine! Foarte! Mersi și bine, mă gândesc! Che bene, ce? Da. Stai că nu mai pleacă. Băgați ești. Mai ce tu? Dai. Am murit. Ai motorul? Motorul ai? Nu. Da. Mersi. Mamă, dar intrarea... Da, mă, făcut să asfalteze măcar. Da. Distanța e făcută. Mersi.
Mamă, e ceva lume. Parcăm aici lângă Patrichi. Mișto intrare, Patrichi. Da, bun. Mi-a plăcut. A rămas blocat acolo. Eram cu Iuli pe spate și m-a dezechilibrat că se hâțânea. Se hâțânea? Dacă ăștia a făcut în c***are de pietre. Da, gândit-o mult. Plecăm acum de la festival. Provocarea este să ieșim de aici. Dar o luăm încolo pe iarbă. O luăm pe pietrele astea. Am reușit. Acum am plecat cu Alex, cu Mihai și cu... Am uitat cum îl cheamă pe băiat. Am plecat cu Alex, cu Mihai și cu încă un băiat. Băi, overall a fost frumos festivalul. Aiurea că a fost în câmp, nu aveam unde să stăm, la umbră, era cam cald. Ne-am oprit acum să luăm ceva de mâncare. O să mergem la Mihai să mâncăm, să mai stăm un pic la umbră la alea. În fine, cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut cât de cât. N-am vorbit foarte mult, am mers mai mult. Am mers cu grupul ăla, cu Dexter înainte și acum ne-am întors cu ei. Sper că v-a plăcut și vă aștept la următorul videoclip. Vă pup, aveți grijă de voi. Pa!